Dar bine la Snapchat, astăzi să facem un mic case opening. Să vedem ce putem să cumpărăm cu 2 gold. Hai să vedem, putem să cumpărăm asta. M4. Da, nu, asta e M4. Ok, uite pistolul noi, ăia care au ieșit din joc. Și voi nu uitați să apăsați pe butonul și de like, pe subscribe și pe clopoțel ca să fiți cu mine în curent ca să vă vină videoclipurile. Ok, hai să vedem la videoclip. Putem să cumpărăm asta. Ok, dar jucăm aș vrea un AK. Dar nu găsesc AK. Ok. Să vedem aici, să scriem AK. Ce am făcut, bă? Să scriem AK să vedem ce ne dă aici. Mai ieftin, să nu fie așa de scumpe. De asta cam... Ok. Hai, vă spun să cumpărăm un din asta. Așa să cumpărăm. Nu le schimbăm, o să lăsăm mai departe. Hai să cumpărăm ceva de aici. Eu am asta, am cu banană. Cu mai multă aia. Am. Ce asta frumoasă. Ok. Ce am făcut, bă? Stai, bă, unde stai? Am văzut o armă frumoasă. Și-o vreau. Hai, bă, nu veniți. Dăm pe asta? Ce zici, dăm pe asta? Eu nu știu ce să zic. Că putem să recuperăm foarte multe arme cu 2 gold. Ce zici? Dăm pe asta? 2 gold fix. Dăm pe asta 2 gold? Dăm? Nu știu ce să zic. Hai să mai ne uităm. Uite, putem să recuperăm și shotgun-ul ăsta. Putem să recuperăm și shotgun-ul ăla. Digger am. Digger. Ce vreau? Digger am. Diggerul ăsta care l-am luat de la aia, știți voi? La 30 primești Digger. La 50 primești o armă. Da? Ok, hai. Acum eu vreau să caut ceva frumos. Hai. De shotgun-ul ăla, nu știu cum. Bine, hai. Da, scuzați-mă, fratele meu este nebun. Uite, ăsta mai ieftin. Dăm pe ăsta. Mamă, cum au plecat banii. Mamă, ok, am luat din ăsta și mai avem și 70. Hai să vedem acum ceva frumos. Cutăm pe aici. Asta să cutăm noi niște stickere. Costă tare mult, bă. Ok. Ce mai lucrez? Ok, hai să vedem aici. Hai, da, la stickere costă foarte mulți bani. Aici nu găsim unul. Bă, nici unul nu găsim la atâta. Stickere costă foarte mult ăsta. Cât costă? Ăsta l-am avut pe contul. Pe contul. Ăsta, mamă, cât costă? Bă, nu cred că ăsta costă atâta. Nu cred, frate, nu cred. Ok, să tragem pe dreapta. Pun aici. Să vedem dacă ne dă. Nu, bă, așa. Să vedem dacă avem o să ne dă. Ok, am pus care. Să mai lăsăm gozul ăsta pentru ceva. La cuțite mai trebuie să mă gândesc să fac. Să putem să cumpărăm shotgun-ul ăla. Bă, dar asta e atât de cuțite, bă, nu mai scade ne preț puțin. Prea scumpe, frate. Asta am avut-o și am vândut-o. Asta de aici. Am avut-o și am vândut-o. Ok. Să căutăm un M4.
punem aici un M4. Discutăm un M4. Bă, cam scumpe, mă, M4. Am mai. Hai să dăm la case opening, un pic case opening. Dacă ar fi... Eu nu vreau ăștia roșii. Că n-au ca să-mi piche. Ca să-mi pică una din asta sau de asta. Asta îmi place mie. Ăștia de aici. Mie nu-mi plac să-mi... Că dacă era să-mi pice una de roșii sau roz sau mov, să mă bucur, fraților. Dar să dăm o... Eu închid ochii. Deci acum închid ochii. Am închis ochii. Scrieți în comentarii și mă pică. Nu. Ce bait, direct o vint. M-am 4 cort. O vindem, bă. Bait, bă, 2 cort am luat, bă. Bait. Nu mi-a plăcut ce am făcut acum. Nu mi-a plăcut, bă, și eu am strâns goldul ăla. Nu gold. Nu-mi vine să cred că așa. Nu-mi vine să cred, hai să cumpărăm ceva și gata și încheiem și noi pe clipul ăsta. În 4 ani, bă, numai în 4 ani. Și scrieți în comentarii dacă cu ce joc vreți ca să ne mai jucăm. Are și la voastră dacă vreți să ne jucăm. Standoff 2, Car Parking, Stumble Guys. Tot ce vreți voi, dar acum trebuie să văd aici. Uite, asta e frumos. Ok, dăm filmul cu... Mamă, fraților. Mai pot. Nu găsim și este. Mamă, bă, ce scumpi. Am în 4. Hai să cumpărăm asta. Îmi dat chestia, bă. Trebuie să mă bine. Iată, și aici o să încheiem și noi videoclipul. Dacă mai vreți să facem cu Standoff 2, nu uitați să apăsați butonul de like, pe subscribe, pe clopoțel și ne auzim data viitoare. Pa, pa!